multă încercare, ca din senin, în locul podrilor falnici, au rămas cioturi uscate și prăjolite. Acolo unde erau câmpii întinse, mănoase, e spuzeală și cenușă. În locul râurilor cu apă limpede se cască gropi și crăpături zeci. Ce să se fi întâmplat? Domnița Lăcrămioara! Domnița Lăcrămioara! Un nor de fum a învăluit-o și au păzit străjile! Spre ziua, iatacul era gol! Împăratul! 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 Gie s-a abătut asupra noastră. N-am văzut pe înălțate împărate. Cine putea să pună la cale asemenea nelegiuire? Greu de spus, Maria ta. S-ar putea ca... voi cine ne-a pustit țara? Numai zmei pot pusti într-o clipită mândrețe de țară, lovind pieziși. Ei nu știu ce e îndurarea, Maria ta. Nu știu, nici frica. Că nu știu ce e îndurarea și mila, e adevărat. Da. Dar de frică, poate știu. Numai încă să-i înfrunte. Mult rău au făcut nelegiuiți asuprind oameni fără vină. Se vede că încă nu s-a născut voinicul în stare să-i răpună. Eu, Maria ta. Cine ești? Cine ești tu, viteazule? Eu, Maria ta, sunt prințul Cuțulav. Bine, prințișorule. Și ce ziceai că vrei eu, să... Eu, Maria ta, pornesc chiar acum la luptă. Bine, prințule, dacă e așa, mergi sănătos și întoarce-te cu bine. Inima mea abia așteaptă. Bine, Maria ta, pe curând. Oștașii mei sunt gata de luptă. Spadele, eu-s. Ai văzut ce nenorocire s-a bătut asupra-ne? Văzut și tocmai de aceea mă și mir. Nu înțeleg. Că spadele, ești încă pe aici. Și unde ai vrea, adică, să mă aflu? Unde sunt toți aceia ce sunt stare să țină în mână un paluș și un scut la curtea împărătească? Singur eu? N-am spus asta. Dimpotrivă, găsește-ți un tovarăș doi de seama și puterea ta și nu mai zăboviți. Maria ta, s-a întors prințul Cuțulat! S-a întors prințul Cuțulat! Ce-i spravă ai făcut, prințișorule? Aoleu, Maria ta, era să-mi las oasele pe cele pustiuri, Maria ta. Păi cu zmei nu te poți spune, nu? Au aruncat asupra noastră, Maria ta, cu smoală și cu săgeți otrăvite. Și cu rușinea înfrângerii și cu țara pustiită. Se mai încumetă oare cineva? Maria ta! Așa, așa, vino mai încoace, voinice. Cine ești tu, voinice? Sunt eu, voinicul Sosipatru. Voinicul Sosipatru, da, voinic ești chiar prea îndesat și cum te gândești să-mi aduci fata? Răpun pe zmei, uite așa, tron, plos, nici urmă să nu mai rămână. Da, să fie așa precum zici tu, prințule, și drum bun. Și să izbândești în lupte. Nici o grijă, Maria ta, pe cine cauți, pădurene? Unul ca tine. Ori chiar doi, să mă însoțească peste munți și voi. Pe unul l-ai găsit. Îi vine aici. Brava, n-o să fie prea ușoară. Cu atât mai mult mi-ar fi pe plac, cu cât mai a nevoie o să arate. Asemenea istorie, întotdeauna luarea mintei mi-au strânit să le ascult, să le trăiesc. Dacă înțeleg, dar bine... Prea bine, merg cu voi. Că vorba aceea, unde-s mulți, puterea crește.
Maria ta. S-a întors voinicul. Voinicul s-a fipat. Ce ai pățit, voinice? Văd că patru ostași abia te poartă. Nu mai, Maria, cu zâzmei, nu-i de glumit. Foc și pară, Maria, dar nu văd cine ar învinge. Apă. Da-ți să bea puțină. Deci, nicio nădejde. Pustiită țara, pierdută domnița. Ba nu ne-am lăsat, Maria ta. Care ți-i numele? Pădurean, îmi zice. Și sunt țăran slobod. Ar pământul, cresc vite și mioare. Copacii din pădure îi îngrijesc. Vorba ți-e dreaptă, pădurene, dar... Mă prind și eu, Maria ta. Cine a vorbit? Ciprian mi-e numele, sunt fierar. Eu fac arme și potcoave pentru cai, zăvoare și unelte pentru toată lumea. Îmi place cum vorbești, dar... Trei sunt toate cele bune. Mă însoțesc și eu cu flăcăi aceștia, Maria ta. Și cine ești? Sunt Dionisie Grămăticul. E o faptere de seamă la ștern pe hârtie, să le cunoască urmașii și gândurile bune prind viață în slova mea. Bine ar fi, Dionisie, dar unde n-au izbutit un prinț de neam și un boier de vază, mă întreb voi ce o să faceți? Vom încerca, Maria ta. Pornim să-i înfruntăm pe zmei. Să aducem pe domniță înapoi. Liniștea și pacea și belșugul acestor plaiuri binecuvântate. Bine ar fi, voinicilor, bine ar fi. Mă tem doar că încercarea asta să nu fie peste puterile voastre. Dar dacă vă încumetați, vă dau toate cele de trebuință. Cai, arme și merinde pentru drum. Și binecuvântarea împărătească. Gata de drum, flăcăi? O clipă, două, doar mai zăbovim. De ajuns să-mi ascultați povața de pe urmă. Anume? Ca să-i răpui pe zmei e nevoie nu numai de îndrăzneală și putere. E nevoie de dragoste și înțelegere între voi. Să fiți de acum înainte ca frații. Și la bine și la greu. Și de-o fi să întâlniți în drumul vostru sămânță de ură și de vrajbă, aruncați-o de grabă. Ați înțeles? Prea bine. Așa vom face. Fii fără grijă, moșule. Atunci să mergeți sănătoși și să vă întoarceți cu izbândă. Am mers, dar aici mi s-am fundat. Ce pădure deasă! Da. Nici vârful palosului nu pătrunde. Mă tem că până aici ne-a fost. Mai departe nu-i chip. Fraților, ia stați! Uite-o, bă! Unde? Uite-o, bă! Vine spre noi! Cu legătura de vreaptă prin spinare. Bătrână, măi, școcăjar! Zbârcitură lângă zbârcitură, abia mai merge. Fie-vă milă de o femeie nevoiașă! Dați-mi un codru de pâine, flăcăilor, să mai potolesc foamea. Cu dragă inimă, mătuși. Ia, ține. Ia și o bucată de brânză. Mulțumesc, maică. Uite și niște plăcintă cu cireșe. Plăcintă, mulțumesc. Să trăiești, maică, să fie după sufletul vostru. E mare pădurea asta, mătuși? Mare, mare. Poate și dumneata vreo potecă, vreo cărăruie, să ne scoată dincolo. Da, voi știți voi ce-i dincolo de codru ăsta? Ce știi? Dacă ne-i spune. Împărăția zmeilor, maică, unde picior de om n-a călcat încă. Păi tocmai la zmei vrem și noi să ajungem. Chiar așa. Flăcăi mei, că aveți inimă bună, am văzut, după cum ați miluit. Dacă sunteți tot atât de viteji, o să vă ajut. Acolo e cocioaba mea. Da, acolo. Iar dincolo o să găsiți trei cai. Nu sunt de rând. Cu ai voștri nu puteți răzbate, dar ai mei sunt cai de aramă, cu șei de aramă și potcoave de aramă.
încălecați și caii ăștia vă trec pădurea în zbor. Pe cai, băieți! Pe cai! Mulțumim, mătuse! Dar cine ești de fapt, dumneata? Cine sunt? Unul singur dintre voi poate să afle. Trebuie să dorească într-adevăr să afle și să păstreze taina. Altfel, darul meu se va spulbera fără nădejde de a-l redobândi. Poți păstra o taină, voinice pădurean? Pot, băbuțo, zău că pot. Atunci uite, eu, voinice, sunt... Eu sunt zâna codrilor. De ce frumoasă ești! Numai tu mă poți vedea. Ce tânără! Ca și tine. Și bună ca pâinea caldă. Mulțumesc, zâna codrilor. Pădurene, ia inelul ăsta și dă lui Ciprian să-l poarte în deget. Lui Ciprian? Da, lui. Nu întreba mai mult. Poate nu mai vedea. Firește, dacă vei voi. Vreau, zână prea frumoasă. Putere din puterea zmeilor v-am dat odată cu inelul. Brațul să vi-l întărească. Izbândă să aveți. Parcă un păl mi s-a așezat peste ochi. Nu știu, a trecut o clipă ori un ceas. Ați fost osteniți, flăcăilor. Da, acum sunteți în putere și puteți porni mai departe. Rămâi cu bine! Cu bine, cu bine! Rămâi cu bine! Cipriene! Ei, ia că inelul ăsta. L-am găsit adineauri, al tău să fie. Pune-l în deget și poartă-l sănătos. Eu? De ce tocmai eu? Nu întreba. Ține inelul și hai odată că drumul e lung și are nevoie. Hai! Hai! Eu sunt în preajmă. Așa e, frate Ciprian. Caută cu orice preț să ne împiedice să nu ajungem. Să nu ne îmbătuți. Prindeți arcul și săgețile. Trageți! Trageți! Vin, comete! Ajuns! S-a potolit vântoasa. Am izbândit! Nu pe deplin, să nu ne amăgim. Înainte, fraților! Trecurăm și peste pădure. Greu, dar trecurăm. Și după cum a însemnat mai apoi în cronicul lui Dionisie Grămăticul, poposirăm îndeamiază pe o câmpie întinsă ca un pustiu fără margini. Și din înaltul cerului senin, de unde, de neunde, se repezi asupra-ne un hultan de pradă. De data asta Ciprian fu cel doborâ, dar fără să-l răpune pe de-antregul. Și bine se mai potrivi, că pasărea cu clonți de fier era chiar zâna câmpurilor însăși, care întocmai băbuțe din pădure zăcea și ea sub greu blestem. Asemenea și ea, doar unuia din noi în șoaptă își dezvălui cu blândețe taina. Și un colan de pietre scumpe lui Ciprian îi dărui, iar el, curând, mi-l dă de mie. Puterea zmeilor scădea cu darul nou ce-l căpătam. După o vreme, pornirea mai departe. Fraților, o căpioară! O căpioară! Rănită-i, orbeteagă! Sărmana, o săgeată piciorul îi la frânt. S-o ajută! Rugă fășie din cămașă! Așa, mai ai din iarba de leac, Dionisie? Mai am. Pun-o pe rană, așa. Și leagă strâns. E bine. Ia uite că deschide ochii! Da! Vă mulțumesc, voinicilor! Vorbești, vorbești! Dar cine ești tu, căpioară fermecată? Mai unul dintre voi poate afla această taină. Vrei să fii tu acela? Vreau, căprioară vrăjită, vreau! De așa. Eu sunt zâna pietăților. Oh, ești neasemuit de frumoasă. Nu este dat oricărui muritor să te privească. Ție-ți este, dar taina trebuie să o păstrezi cu prețul cel mai greu. Mi-aș da și viața pentru tine. Oh, păstrează-o, Dionisie. Pentru noi. Zână minunată, ține darul meu. E un colan de pietre nestemate. Nu mă întreba de unde am. L-așteptam și poate că nu mai vedea cândva. Poate. Spune-mi, ce căutați aici?
Ce vreți? Și poate... O, zână bună! Vrem să ajungem la aparatul zmeilor. Va trebui să trecem peste prăpastia asta. În aparatul lor se află domnița lăcrămioară. Trebuie să o izbăvim. O fac. O fac cu dragă inimă. Și eu m-aș bucura să-i biruiți pe zmei, că mult rău au adus pe lume. O să luptăm pe viață și pe moarte. Așa să fie. Și nu uita, păstrează taina. Îți jur. Prea bine. Parcă am amețit. M-am pierdut cu firea. O steneală a flăcăilor. Și acum, priviți, trei cerbi de aur vă așteaptă. Ei vă vor purta în spinare peste prăpastie. Hai! Hai, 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 fraților, că timpul înainte! Să pornim! Feriți castâncile de sus! Aruncă zmeii, Boloma! Ridică scutul, frate Dionisie! Așa și fac! Pregătiți lanțile! Pornim! Urcați de grabă! Hai, cutea, Dionisie! Să mergem! Unde-i Dionisie? Dionisie! Dionisie! A pierit și doar era aici, lângă noi! Să-l căutăm! Dionisie! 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 Nicăieri! Nicăieri! Nimic! Am auzit strigătele voastre. Da. Ce s-a întâmplat? Dionisie, fratele și soțul nostru de drum a dispărut. Ce-i de făcut? Stați! Stați! O să chem toate viețuitoarele, și mari, și mici, jivinele, păsările, gâzele, și-o-i porunci să-l caute. Stați! Hei! Hei! Ascultați la mine voi, toate viețuitoarele pământului! Voi fiarele pădurii, voi ce zburați prin cer, voi care vă târâți sub glie, voi gâze nevăzute, căutați pretutindeni și de grabă să ne aflați unde este prietenul nostru și tovarășul acestor voinici. Numai de l-ar afla. Vietățile scotocesc pretutindeni și de găsit o să-l găsească. Numai să fie în viață. Ce tot vorbești? Crezi că... Mi-e teamă, mi-e teamă. Dar stați, stați. E șarpele. Ce spune? L-au găsit, l-au găsit. Cum? E aici, aproape. O stâncă prăvălită l-a acoperit. Dionisie! Mai trăiești oare? Da, da, da. Haideți să vedem. Hai. Așa, hai. Da. Aici e. Hai. Într-adevăr, zdrobit de stâncă. Dionisie, frate, ce năpastă. Lăsați-mă. Nu pot să vă urmez. Piciorul mi-e zdrobit. Suntem cu tine, frate, și nu te-am părăsit. Nu te părăsi. Din iarba acea de leac mai este? Nu, cu ea am obloșit rânile căprioarei. Plecați, plecați. Nici nu plecați. Mai întâi pentru că nu putem părăsi un prieten la nevoie. Apoi, pentru că numai împreună, uniți, toți trei, avem sorți de izbândă. Nu ții minte povața moșneagului? Și voi m-ați ajutat când viața mea era în primejdie. E rândul meu acum. Uite, viețuitoarele mi-au adus ceară curată de albine și buruien de leac. Luați-le, aduceți-le la viață. Luați. Așa. Unge și pune-le lui. Ciudat. Durerile mă lasă. Și ochii nu-i mai simt împrânjeniți. Și uite, uite, pot mișca piciorul. Frățioare, s-a vindecat. Ce leacuri minunate. Ce minune. Uite, pot umbla. Pot paloșul să-l mânuiesc. Îți mulțumim, căprioară minunată. Ce ne-ar fi făcut fără tine? Binele, cu bine se plătește. Iar eu mă bucur că v-am putut fi de folos. Îți mulțumesc și eu, îți mulțumesc. Mulțumim. Și acum la drum! La, la drum! Drum! La drum! Hei! Thank you.
Zmeilor, deschideți! Arătați-vă chipurile! Să dați socoteală pentru nelegiuirile voastre! Veniți să ne măsurăm puterile! Rămâneți cu noi! Voi niciun rău nu v-am făcut! De ce să ne batem? Nu mă înțelegem fără luptă! Poftiți, intrați, mă rog! Intrați, intrați, că masa e șternută și bucatele vă așteaptă! Noi am și început! Gustați, mă rog, gustați! Veți fi flămânți și osteniți, gustați! Băgați de seamă! Mă tem de un șiretlic, să nu vă atingeți de bucate. Mâncați! Bucatele nu s-au otrăvite. Mă răscolește foamea. Rapdă! Bucatele n-au iarbă de cucută, dar o otravă mult mai rea e cu putință să se afle în ele. Sunt presărate cu sămânța vrajbei. Frații mei, puterea noastră stă în unire. La luptă! La luptă! La luptă! Moarte! Bunăvoința voastră e doar înșelăciune! Aici să rămână oasele! Aici! Aici nici nu mă gândesc! Al loc aș vrea să-mi fie digna lor! Ești roboțelale! De drumul cel din urmă! Vezi de drum, a? Vezi-ți tu de drumul cel din urmă! Pe unul pot să-l însemn în catastrof! Dai înapoi, mișeule! Mișei îți alții, știu și eu! Și știi și tu prea bine! Ține! A mai rămas tartorul lor, cel mai viclean și cel mai tare! Zâna, Quadrilor, dă-mi inelul tău cel fermecat ca să strânesc bântoasele cele mai repede! Nu ți-l mai poate da degeaba! Zâna, Câmpurilor, dă-mi colanul la strălucirea lui să se înalte vulturii cu clonți de piele! Nu stăm puterea ei de acum! Zâna, Vestuitorilor, pământului! Degeaba, zâmele, degeaba! Am izbândit, se pare. Am izbândit! Am izbândit, prieten! Pe deplin! E pace acum, aici și pretutindeni. Ce liniște s-a așternut! Domnul Mirza! Priviți, priviți, vitejii mei prieteni! Codrul renaște parcă și se bucură. Cerul e mai alb, au înverzit. Adevărat! E pace! E pace! Pace. Să mergem, împăratul ne așteaptă! Să-i ducem bucuria veștii și ai vânzii! Hai. Să mergem! Lăcrimioara, fiica mea, nici nu credeam să te mai văd vreodată. De sunt aici, de-i pace în țară și belșug, acestor trei voinici să mulțumești, Tăicuță, că fără ei am fi trăit în întuneric. De azi înainte sunteți fiii mei, prieta, frați buni cu fiica mea, nedespărțiți să fiți mereu. Frați buni, noi cu domnița? E prea mare cinstea. De cinstea asta sunteți cei mai vrednici. Mulțumim, Maria ta, de vorbă bună. Dar nedespărțiți de ea, de curtea asta stălucită, oricum noi n-am putea. Ne așteaptă câmpul și pădurea, plugul rămas pe brazdă. Coasta, Maria ta. Cerdacul înflorat. O mamă înlăcrimată. O mamă? Nu cumva și câte o mândră cu obrajii îmbujorate. Maria ta, acesta e un gând de taină și cum taina nu-i numai a noastră... Am dat cuvântul nostru, chezășie. Și ținem toți la cinstea lui. Chiar dacă eu vă poruncesc... Chiar și atunci. Chiar și atunci. Dar asta-i nemaipomenit. Se aseamănă cu o bagiocură aproape. Maria ta, să nu crezi asta. Ba să crezi, Maria ta. Zi, liniște, liniște. Zi, prințe, cuțulau. Da, ai zis bine, Maria ta. Golanii ăștia își bat joc de înălțimea ta. Adică noi, neamuri de soi și nobili din tată în fiu, nu? Așa? Stăm cu inima deschisă în fața împăratului nostru, iar ăștia umblă cu taine, cu ascunzișuri, cu... Trădare, Maria ta, e trădare! Să nu îngădui una ca asta! Așa e, Maria ta, trădare! Ce mă sfătuiți voi doi boieri de soi? Da.
Ce zici, prințe, cuțulap? Crede. Ce povață îmi dai, voinice, sosi patru? Să-i zdrobești, Mariana. Să-i maci, să-i maci, să-i maci. Să-i zdrobești și să-i maci. Stați, pe rând. Nu deodată, că nu mai înțeleg nimic. Să-i judecăm, Mariana. Să-i facem să mărturisească ce taină înfricoșătoare poartă fiecare în suflet. Să-i ardem cu fierul roșu, să-i punem în butuci, să-i spălim cu smoală, să-i dăm... Bine. Deci asta e părerea ta, prințe cuțulap. Da, Măriata. Da, tu, ce zici, voinice, sosi patru? Eu, Măriata, eu zic că vine a grăi prințul cuțulap, iar după ce mărturisesc, să-i dai pe mâna gâdelui ca să-i sprăvească, să le taie capa, așa zic eu. Da, bine, Măriata, trebuie pe pedepsiți să fie pildă, Măriata, aici. Ba da, Măriata, pildă. Strajă, Măriata! Ia leagă-i pe ăștia trei, așa, care tăinuiesc în fața împăratului lor. Măria ta! Măria ta, da! Leagă-i, îți spun! Relic, Măria ta, da, să nu-ți faci păcat! Acum poți vorbi, voinice pădureană. Poți taina s-o dezvălui, Ciprian. Voinice Dionisie, poți vorbi. V-am prețuit puterea în luptă și dragostea pentru pământul întins al țării. Și-am voit să deslușesc de asemenea ce inimi bat în pieptul vostru tânăr. Cum știți o taină să o păstrați și cât temei să pun pe vorba ce-ați rostit? Maria! Mergeți, feții mei! La rosturile voastre din bătrân, pe câmp și în codre și în cetăți, brăzdați pământul, sădiți pom și creșteți prunci spre mulțumirea noastră tuturor și spre slava urmașilor de peste veac. Și să nu uitați la anunțile care începe pe împăratul vostru să-l chemați. Cu dragă inimă, Maria ta!